Salutare, dragi prieteni, și bine ați venit la un nou vlog. În vlogul de astăzi vreau să vă arăt casa lui fratele meu din cauza faptului că mi-a scris prin comentarii că am cel puțin o vilă lângă. Nu, eu nu am casă din cauza faptului că s-a foarte puțin prin țară, dar în episodul de astăzi vă filmez casa lui fratele meu. După cum vedeți aici, toată construcția asta a făcut-o el împreună cu taică mea, a muncit prin Belgia, prin Regina, la Salata. Japonia, Canada. Japonia, Canada, China, vezi tot a fost. A strâns bănuți pe bănuți și a construit această casă. Așa că hai înăuntru să vă arătăm ce avem pe aici. Aici a jos e beci, nu da? Da, beci, beci. Aici e beci, aici e lemnele în dreapta. Te-am rugat să filmezi ce arăt eu. Bine, aici sare bela cu picioarele. Foarte mult sare bela cu picioarele aici. S-a învățat inclusiv să deschide ușa. Intrăm în camera centrală care se numește beci. Aici ai o centrală, nu? De cât va fi centrala asta? E de 28. De 28. Nu trebuie mare, că am încălzit în partea. Așa. Vreau să scuzați pe fratele că n-are tonalitate din cauza faptului că el nu e obișnuit cu chestia asta, asta e pufărul, nu? Da, pufăr. Ăsta e pufărul. Da? Și acum continuăm. Aici trebuie să... Aici mai vin făcute chestii. Mai vin făcute. Aici vine făcut o chiuvetă. Aici este un boiler. Aici în partea asta o să fie beci, nu? Da, aici o să fie o cameră de... o sală. Sală? Da, sală. Pentru ce? Se vor fitness, da. Ah, bun. Hai, continuare. Bineînțeles că asta este în construcții, din cauza faptului că nu poți să le faci foarte mult, poți să le faci altodată, din cauza faptului că sunt foarte mult de făcut. Pe aici, intrăm în rând, la etajul 1, nu? La etajul 1. Aici la etajul 1. La parter, cum se zice. E camera ta. Vrei să filmăm în camera ta? Nu, no, nu. Nu vrei să filmăm în camera ta? Intrăm și filmăm în camera lui tati. Aici e camera lui tati. Hai, e tot așa. Este aici patul lui tati. Asta e mobila lui. Și de aici, hai să mergem în coace. Aici este un fel de bucătărie de vară, asta nu se face. Da. Aici e un fel de bucătărie de vară, ieși în spate, în coace. Are și ieșire separat, nu face în spate. Ăla este WC-ul. Fostul nostru WC din cauza faptului că s-a îndeplinit visul nostru de mici copii să ne călcăm în casă. Înțelegeți? Mai departe. Acum avem o problemă cu centrala. Am intrat în cârdășie cu o... Am intrat în cârdășie cu o firmă. Am băgat încălzire podea. Și încălzirea podea n-am înfilat să mergem. Se înfilmează aici încălzirea podea. Am băgat încălzire în podea și nu merge în două camere. De tot minci ne-au tot minci că mințit că fac, că întreg, că nu știu ce. Aici va fi a doua baie, aici nu e decât o mașină spălat. Aici va fi a doua baie unde o să fie și cadă și mai multe. Mai de muncit aici. Bun. Și aici. După aici, ce aici e înalt? Aici am un WC care l-am cumpărat aseară. Să-l montez jos, până un altă ca să nu mă urc sus. Așa. Hai că vezi că se strică cu dracu. Aici e comoda mea pe care trebuie să o instalez eu dacă e. Am tot zis că o instalez. Aici o să fie bucătăria? Bucătăria, da. Aici bucătărie. Aici ce să fie? Aici băgăm o masă de biliard, nu? Da. Aici ținem mami florile. Aici o să băgăm noi o masă de biliard până la urmă urmei. Unde o să jucăm aici cu un tap, o bilă, o bere, o aia. Da. Și acum urcăm la etaj. Urcăm la etaj sus. Urcăm la etaj. Bineînțeles, asta e toată casa încălzită cu încălzire de aia prin pardoseală și sunt probleme la două camere. Două camere, că nu încălzește, nu știu ce. Aici o să vină balustradă, că încă n-am avut timp să facem. Acum la etaj, ăsta e primul etaj, nu? Care e parterul. Da, e parterul. Aici mai e o cameră. Sunt sculele. Unde ții sculele? Aici e încălzirea oprită. Problema e, ca și aici, ca și în toate camerele, că face igrasie. De ce face igrasie? Pentru că casa, că virgulă casa, nu e izolată pe exterior. Dar igrasia o să termine cu ea când o să placă. La mare, la mare. La mare o să fie izolată. Când placezi tu casa cu exterior. Deci, aici e altă cameră. E ca un fel de living. Asta e un fel de living la etajul 1, vezi? Da. Și aici am făcut, vezi? Un pic. Dar din cauza, asta nu face atât de mult de igrasie, din cauza faptului că e căldura pornită. Dar să vezi și la mine de igrasie. Aici am încălzirea, care nu este montată. Da. Și prea multă căldură nu poți să ai în casă din cauza faptului că dacă n-ai încălzire, dacă n-ai izolație, aici e baia. Intră la jurează baie. Explică tu la oameni. Ce să explic? Asta e chiuveta, nu? Da. Asta e periuța mea, periuța lui Amore, alte periuțe. Am pus și așa ce am pus pe aceea. Aici va trebui să vină o zi.
O perdea. O perdea. Dacă se lucrează. Asta este WC-ul, totul în locul este în lucru. Tu știi mai bine, aici se deschide podul de sus și poți să urci în pod sus. Aici da. Nu? Da, da, da. În cameră la mine să-i întreb să filmăm, cred că ai amore. Amore? Filmăm în cameră. Nu e. Nu e aici, amore. Deci, asta e camera mea. Asta e mobila care am cumpărat-o, mobila de v-am spus eu. De dacă nu a plăcut niciuna din Craiova, asta e mobila. E stilul ăla de clasic, nu e lemn masiv, dar e stilul ăla de clasic care mie îmi place și lui amore la fel. Înțelegeți voi? Acum, după cum vedeți, e grasie pe pereți. Uite. Din cauza faptului că ne având placat pe exterior, făcându-se căldură în casă, face grasie. Până la anul ăsta, până trece iarna. Și batul îmi tare place, coiful meu e acolo pe asta, piețele s-a murit, ține o curățenie. Și caloriferul ăsta aici, din cauza faptului că, vezi tu, nefiind izolată casa pe exterior, reușești cu centrala asta să duci căldura până la 21 de grade sau ceva de genul. Da. Știi? Dar când mă duc să fac duș, bag un pic caloriferul. Ca să ridice până la 22-23. Mă duc 23. Nu cred că... Aici așa cumpăra frate, mă. Un bec? Ia. Acum partea cine? Aici va veni camera mea care o să fac la vară cu șemineu, cu tot ce trebuie. Vă fac șemineu? Da. Aici am coșul la centrală și o să dau gaură și aici o să vină un șemineu placat cu piatră. Aici o să fie un fel de cameră de relaxare. Și aici o să fie o cameră numai cu un pat, fără dressing. Dressing se face în altă parte. Da? Da, și aici va veni frumos placată, acolo vreau să fac o piatră, un televizor micuț și un pat aici în mijloc. Ai văzut că deja îți rușine să faci că să vorbesc eu, vezi că îți dai să drumul. Că e casa ta, mi se pare și normal. Acum, ăsta este, eu cel mai tare am fost încântat de zi, de, ce cum zice dumneavoastră? Terasă. Terasa asta. Deci terasa aici asta. Aici ești să bei cafeaua dimineața. Deci aici ești să bei cafeaua dimineața, mă, la mână. Eu la mână, eu aici vreau să pun un test lung aici lângă camera mea, să ies inclusiv pe geam. Să stau așa. Acum am aflat de fumat, dar mai bei câte o cafea, mai bei o țuică fiartă, un vie fier. Stai aici sus. Și aici va veni frumos placat, aici pe sus. Da. Va veni frumos placată cu Regius. Nu? Da. Și aici jos e casa lui fratele meu. Da. Aia e casa mea, pică pe mine. Hai să filmăm și pe exterior. Vezi? Are logică igrasia, că dacă stai să te gândești, da. Dacă stai să te gândești, igrasia face mai ales în jurul betonului. Da, e betonul rece. E betonul, rece, vezi? Aici face multă igrasie, face igrasie pe acolo pe sus. Da. Și face igrasie pe stâlpul ăsta până jos. Da. Înțelegi? Da, dar la vară acum, când se vine... Acum porumbelii au cuibare pe acolo, trebuie să neapărat. Nu știu cum să facem cu ei, uite, ăla de acolo, uite. Individul acela, uite-l. Da. Și canapeaua asta aici, dacă ar avea alea, să stau în ea, așa. Nu, că o să vină canapele noi, să fac, să fac pe parcursul ăla de treburile. Da, dar cum să faci după asta? Spune la oameni. Că nu știu, dar vreau să vă spun, Ana, că, virgulă, tot ce vedeți aici, în baie, trebuie să fie luat aici, băi. Tot ce vedeți aici, în baie, e făcut de fratele meu cu mâna lui. Deci el a învățat să facă totul. Greșe, tot, faianță. Și n-a știut nimic la început. El a reușit să-și facă toată greșea asta pe faianța asta, nu? Faianța, faianța. Asta e faianța asta, el și-a pus-o toată. El și-a pus toată greșea, micropul casa. WC-ul, tot ce este. WC-ul, tot. Am instalat chiuveta, spune la oameni. Da? Tu ai instalat chiuveta? O zi întreagă mă luat să instalez. Da. Că a venit dezmembrate de la Leroy Merlin. Da. Da. Tot respectul pentru mine, Ana. Un copil sărac, ca și mine? Uite cum am muncit în viață și am făcut. Uite, dacă aici balustrada încă n-avem, că nu putem să sfântăm. Cum se face? Se face urât. Să sfântăm? Pereți, dar la vară se sfântează balustrada frumos, pac, vine cu niște strâmbișori de aia, cu floricele, cu da. Treburi dată. Din cauza aia ține și scaunele acolo ca să nu cumva să picăm peți. Mai am da, da, aici și cum sus aici. Aici dacă pici de aici până în lusie? Da. E rău de tot, nu știu. Dar e fain, mă, e fain. Mie unul place. Aici tot peretul ăsta, acum când o să vină, când o să se încălzească, va veni cu piatră. Da. Așa spun la oameni ce vrei să faci. Că după aia când mai vin și când trece timpul, mai facem încă un vlog ca să le arătăm oamenilor ce ai făcut între timp, știi? Da, la vară mai facem un vlog și le arătăm la oameni cum o să fie. Aici am pus preșuri ca să să facă mizerie. Să facă praful, să facă praful ăla. Da. Ce vreau să le mai arătăm noi, rău. Aici pe exterior. Aici pe exterior.
Aici pe exterior este un balcon, aici mai facem afară. Da, aici fac gresie, pun gresie de trafic. Gresie de trafic pentru urc, ca să nu aluneci. Așa se numește. Asta este Bela, este cățaua lui, frate, eu. Da. Ia uite-o. Așa are dintre în gură. Aici cobor ușor în jos. Aici coborăm pe sus, nu mai venim pe partea de jos, că coborăm aici, direct de la apartare. Aici este fosta, în episodul următor o să vă arăt eu cum pravim, cum golim fosta. Am făcut o improvizație la căruță. Arată-le la oameni acolo. Improvizația cu căruța, așa o tragem cu o pompă, că n-avem cum ar cumva. Aici avem un robinet, să ne spunem pe mâini, să mai băgăm afară, la centrală. Și o arcadă mică aici, ca să mai lumine în beci. Aici, iar, aici e cușul la centrală. Mai se lucrează aici. E de lucru, da. E plăcat, e logic să fac că e grasie, că nu e nimic pe exterior. Și simți frigul la mâini. Eu de obicei nu pot dorm în tricou din cauza că simți. Trece prin perete. E cărămida aia, da. Neavând izolație ca lumea, da. Și după aceea le spui la oameni cât am băgat până acum. Câți bani ai băgat până acum? 2 miliarde. 2 miliarde? Da. Așa. Hai să vedem ce fac. Ia asta acum. 2 miliarde și mai am de băgat. Mai am de băgat 1 miliard, cel puțin. Păi nu, că vrea lumea să știe și îți dai seama. Trebuie să știe și. Uite, asta e exteriorul din partea aceasta. Acolo la put, mai vrei să mai faci ceva? Nu, aici se izolează tot. Aici, fraților, aici la nivelul 1, de acolo de unde este zidul ăla, va veni frumos o perdea în spate aici și va veni închisă. Aici vine un cuptor cu șemineu, cu treburi, chestii. Un cuptor de pâine, un cuptor de grătar. Da, de la primul, deasupra de geam. Da. La primul etaj încoace. Da. E frumos. Cam asta este tot. Bine, mai e și pe partea lantă. Să le arăt la oameni. Arată-le la oameni, vreau. Nu? Eu te scriu în comentarii că e casa mea, casa mea. Eu habar n-am nici câte camere sau ce s-a făcut aici sau câți bani s-a băgat. Da, păi. Sunt 7 dormitoare, 2 băi, o bucătărie și living. Așa, spune la oameni că tu și mai bine vedeți. Aici, în camera ta, ce vrei să faci? Aici va veni, aici când va veni terasa, știi că o să vină frumos aici, o să vină terasa afară. O să vină de să-i perdeaua aia, ca un fel de perdeluță. Va veni închisă și aici servești pe geam. Aici e bucătăria de vară, da? Frumos îți faci o bucătărie de vară, aici fac cu hotă, cu hotă afară, un aragaz micuț și să te pierzi la oameni, un frigider ca să bei berea rece, vinul, tot ce este nevoie. Dar da, el, te el, ce am de ce pune? El a avut așa rustic. A vrut și el rustic, dar nu, e mai rustica mea. Da. E mai simplă. Așa, eu așa am vrut simplă, că existau și drea Versace, dar nu mi-a plăcut drea Versace în ciocolată. E rustic tot ce se poate. Încă taică meu nu s-a mutat aici, că... Nu-i căldură în camera asta, avem probleme cu firma asta cu care a făcut fratele centrala. A apucat de a da banii toți. Și ăștia nu mai vin în casă, ne mai fac aici. Ia uite, 13 grade, vezi? Nu bagă. Nu crește, nu crește deloc. Deci nu crește în camera asta. Normal, ar trebui să stiți abia pe asta, știi? Pe steluță. Nu crește în camera asta și în holul ăsta nu crește căldura nicio culoare. Deci camera asta și holul ăsta au încălzire și nu crește temperatura. Ne rugăm de ei, s-a certat tati cu ei la telefon de atâtea ori. Le-a spus. Când ne-a apucat să, le dai bani, n-am nicio seriozitate. Le-am dat 10.000 de euro. Dar acum să vedem ce mai fac, ce le fac și... Am zis să le fac și eu o reclamă proastă, dar... Nu le-am mai făcut și nu le fac până la urmă, adică n-ai ce să le faci. Gata. Asta e România, aici am seriozitatea. O să montăm WC-ul în zarță. Dacă îmi suni, spune că vine, că vine, că ce, domne, că venim, că v-am plâns că vine, venim. Tot așa o ții mult și bine, uite, a trecut încă unul de când i-am sunat și au spus că vin. Și tot mai vin ei dacă e, în continuare. N-avem decât până la urmă să mai sunăm așa în continuare, că poate vin și poate vin și poate fac... Poate fac ceva. Da. Deci în ziua de astăzi nu mai ai încredere nimeni. Nu mai poți să mai ai încredere nimeni, da. Da. Una vorbesc, alta fac și plus că tu ai făcut și contract cu ei și ai acte cu ei. Am acte, am garanție pe 5 ani. Și când suni, ce? Las că vin. Da. Și las că vin și las că vin. Normal trebuie să facă verificare, dar n-au venit deloc. N-au venit să termine lucrarea, să... Și când vin bani, dar eu le-am dat banii toți. Da. 10.000 de euro. Păi am impresia că din cauza ei tot vor să vină, că ei să gândesc că mai fac din bani. Știi? Și acum că au luat banii de la tine, au spus, domnule, avem și noi, când am sunat de ultima oară, au spus, domnule, că avem și noi lucrări în altă parte și nu au dat oamenii bani, știi? Așa. Dacă le dai bani înainte, ca pe România. Ca pe România. Da. Ați mers pe încredere și nu trebuia să mergi. Gata. Deci să nu dați bani niciodată înainte, când e vorba de ceva. În cazul în care v-am luat acest
predare de casă, vlog, vreau la 15, 2000 de like-uri cel puțin. Și data viitoare cu cea mai mare pace și cea mai mare ok. Și vă spun încă o dată, nu-i casa mea, frate. Făcută împreună cu taică-miu. Tot respect, toată stima. GoPro, stop recording.